Se spune că istoria este scrisă de învingători. Dar ce se întâmplă cu cei șterși din paginile ei? Ce se întâmplă cu numele care au fost scrijelite afară din piatră și din memorie, pentru ca noi să putem dormi liniștiți noaptea? Cunoaștem povestea creației, Adam, apoi Eva, făcută din coasta lui pentru a-i fi supusă, o narațiune perfectă a ordinii. Dar dacă această poveste este incompletă, dacă a existat o versiune beta a umanității pe care biserica și istoria au încercat disperate să o ascundă, înainte de Eva a fost ea, Lilith. Nu a fost făcută din coastă, nu a fost făcută pentru a servi, a fost făcută din același pământ, în aceeași clipă, suflând aceeași viață ca și Adam, egală, puternică și cel mai periculos lucru dintre toate, liberă. Aceasta nu este o poveste de adormit copiii. Este dosarul clasificat al primei rebeliuni din istoria umanității. Textele antice evreiești, cum ar fi alfabetul lui Ben Sira, vorbesc despre un conflict primordial care a fost eliminat din Biblia canonică. Într-o grădină a Edenului, care seamănă mai mult cu o închisoare aurită, Lilith a rostit cuvintele care aveau să o condamne la exil etern. Nu voi sta dedesubt. Ea a cerut egalitatea absolută. Când Adam a refuzat, invocând o ierarhie divină, Lilith a făcut ceva de neimaginat. A rostit numele sacru și interzis al lui Dumnezeu, o cunoaștere ocultă care îi oferea putere, și și-a luat zborul. A ales exilul în pustietate, lângă Marea Roșie, în locul supunerii în paradis. Gândiți-vă puțin la implicații. Prima femeie nu a fost alungată pentru că a mâncat un măr. A plecat de bunăvoie. A demisionat din paradis. Aceasta este conspirația fundamentală, ideea că raiul, fără libertate, este doar o cușcă frumoasă. Cum distrugi reputația cuiva care sfidează sistemul? Îl transformi în monstru. Timp de milenii, patriarhatul religios a lansat cea mai lungă campanie de defăimare din istorie. De la femeia egală și independentă, Lilith a fost rescrisă. Au numit-o mama demonilor. Au spus că ucide prunci în noapte. Au transformat-o în prima vampiră, o sucubus care fură sămânța bărbaților pentru a naște abominații. În mitologia sumeriană, ea apare ca Lilitu, un spirit al vântului și al furtunii. În Zohar și în Cabala, ea devine soția lui Samael, o figură a întunericului. De ce atâta efort pentru a demoniza o singură entitate? Răspunsul este simplu: frica. Lilith reprezenta haosul necesar, sexualitatea neîngrădită și refuzul de a se conforma normelor sociale. Ea trebuia să devină un coșmar, pentru ca femeile să aspire să fie Eva, supuse și tăcute, și nu Lilith, dar rebele Lilith și puternice. Nu a dispărut doar în mitologie. Ea s-a ascuns în stele. Astrologii cunosc un punct secret pe harta cerului. Nu este o planetă, nu este un asteroid,
este un punct gol, o fantomă gravitațională. Se numește Luna Neagră, Lilith. Este punctul cel mai îndepărtat al orbitei Lunii față de Pământ, apogeul, locul unde lumina soarelui nu ajunge să încălzească. În astrologie, acest punct guvernează dorințele noastre cele mai întunecate, taburile, obsesiile și furia reprimată. Este o coincidență? Sau anticii știau că există o forță invizibilă care ne influențează din umbră, o energie care cere să fie recunoscută, nu suprimată? Lilith este arhetipul umbrei din psihologia lui Jung. Ea este tot ceea ce societatea ne spune să ascundem: furia, pasiunea, instinctul animalic. Priviți în jurul vostru astăzi. Simbolul lui Lilith reapare peste tot, subtil, în cultura pop, în mișcările de emancipare, în fascinația pentru ocult. Există o teorie care spune că epoca Evei s-a încheiat, că structurile rigide, ierarhice, care au dominat lumea în ultimii 2000 de ani, încep să se prăbușească și că ne întoarcem încet către haosul primordial al lui Lilith. Cei care studiază textele interzise susțin că Lilith nu a murit niciodată, că ea așteaptă la marginea conștiinței umane, că demonii ei nu sunt ființe cu coarne, ci idei. Idei care, odată plantate în mintea umană, nu mai pot fi oprite. Ideea că autoritatea poate fi sfidată, că nimeni nu deține adevărul absolut. Arheologii găsesc boluri de incantație vechi de mii de ani, îngropate sub casele din Babilon, menite să o țină pe Lilith departe. Dar zidurile nu o pot opri, pentru că ea nu este în afara noastră, ea este o parte din noi, pe care am fost învățați să o urâm. Data viitoare, când simțiți un fior rece pe șira spinării, fără motiv, sau când simțiți o furie inexplicabilă împotriva unei nedreptăți, întrebați-vă: cine vă șoptește în ureche? Este doar o legendă veche, o poveste menită să sperie oamenii din epoca bronzului? Sau este amintirea genetică a primei femei care se întoarce să își ceară drepturile? Trecutul nu a murit, el doar așteaptă în întuneric.